Deci măr, anul întâi de la plantare, nu se știe soiul. O să-i facem, de fapt intră în anul al doilea, o să-i facem o tăiere de formare în anul 2. El este plecat pe o formă cu ax și așa o să-i păstrăm. Să-i facem un prim etaj aici jos, aproximativ. Haideți să vedem. Avem așa 20 40 60. Deci undeva din zona asta o să păstrăm 4 ramuri. Pe asta probabil că o să o dăm jos. Deci 1, 2, 3, 4. Și facem un etaj, deci în partea asta. Asta îl păstrăm ca și ax, pe care o să-l mai scutăm și pe la 20, 40, 60, cam la 80, ca să mai înceapă un al doilea etaj din zona aceasta. Ok, și acum dacă o luăm de jos, descoperim punctul de alcătuire. Apropo, aveți grijă să nu îngropați punctul de alcătuire, ca să nu facă rădăcini. Uite cum se întâmplă. Adică să nu facă rădăcini din alcătuie. Port alcătuie jos, poate să facă rădăcini. Evident. Descoperim aici o mică țepușă, o dăm jos, mic pintel, o dăm jos. Deci pe trunchi, până începe etajul, nu mai păstrăm nimic. Și să vedem pe care le păstrăm. Păstrăm 4 sau chiar 5 ramuri dispuse în toate direcțiile. Și să formeze și unghiuri cu axul peste 45 de grade, da? Deci unghiul ăsta dintre șarpanta aleasă, ramura aleasă și ax, fie mai mare de 45 de grade. Și asta este un candidat bun. O să-i tăiem creșterea asta și o să o să crească în continuare. Deci asta ar fi una. Asta are un unghi și ea destul de generos cu axul. E cam scurtuleață, dar o păstrăm și pe asta. O păstrăm și pe asta, 3. Ax, unghi foarte bun aici. Asta e un pic cam groasă. Da? Observați, aproape jumătate din grosimea axului. Chiar dacă pleacă într-o direcție bună, pare aș vrea să o, cel puțin să o tai la cep, pentru că e prea groasă, deci o să concureze axul. Nu uităm odată ce mai avem și mai sus. Mai sus avem una și ea destul de groasă. La fel concurează axul. Deci pe astea două cred că o să le tai la cep. Una, două, trei. Deci o să rămână și o să rămân. Deci pe astea două cred că o să le tai la cep și o să rămână una, două, trei, patru ramuri mai subțirele care o să continue formarea primului etaj. Da? Ok. Hai să procedăm. A rămas 1, 2, 3, 4,
Și dacă o să mai dea și de aici ceva, care să ducă în partea asta, cu atât mai bine. Să-l facem un pic mai scurt. În continuare, urmează să scurtăm și axul în zona unde am zis că vreau să mi iasă următorul etaj. Și asta ar fi undeva la 80, deci 20, 40, 60, deci undeva pe aici. Hai să dăm ceva mai jos, uite aici. Și cam asta este tăierea în anul 2, pentru că la plantare s-a tăiat odată aici. Sau poate așa a venit pepinieră, proprietarul nu e în țară și nu știe să-mi explice câți ani a avut când l-a plantat. Ok. Deci cam asta e pomișorul. Urmează să-l ancoreze mai bine, să-i pună un tutore nu mai înalt decât este trunchiul. Da? Și